Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În videoclipul de azi aș vrea să repar un card reader foarte vechi, care are mai bine de 10 ani de când a fost cumpărat, de la Transcend. Bineînțeles că eu am altul cu carcasa, cred că partea de sus și partea de jos a carcasei în aluminiu, plus că acesta e USB 3.0. În cazul celui de față avem intrare pentru Memory Stick Pro, nu știu exact cum se numește, acesta de față. Se găsesc la unele camere Sony, mai vechi, foarte vechi, practic. Și nu aș avea cu ce să citesc memoria aceasta, decât cu card reader-ul de față. Acesta are intrare de la calculator printr-un conector USB-A, cel de față. Problema ar fi că este întrerupt. Era și clar dacă de groaznic arată. A fost folosit foarte des în trecut. Vedeți că s-a rupt și acesta țipild, unde scria modelul lui și așa mai departe. Eu m-am gândit ca să elimin acest fel de intrare prin conector USB-A și să pun unul USB-C de panou. O să-l desfacem de aici, doar un singur șuruvare, are niște clipsuri, dar se desface foarte ușor cu mână. Gata. Cam așa arată interiorul. V-am zis, e păcat de el să-l arunc, mai ales că arată chiar spre foarte bine în interior, dacă de veche. Scoatem acest cablu cu acest conector. Și da, pe undeva acesta este întrerupt. O să-l măsurăm imediat. Din câte știu, deși am căutat și pe internet ca să fiu sigur, roșu reprezintă plus 5V, negru minus 5V, văd că are două, probabil pentru partea metalică a USB-ului. Și cel negru din mijloc este pentru minusul conectorului USB. Este primul pin de aici. În cazul acestuia, GND, data plus, data minus și plus 5V. Și în cazul conectorului, să vă zic din nou, deci plus 5V, data minus cel alb, data plus cel verde, da, sper că se vede verde în cameră, este data plus, negru, GND-ul și cel negru din margine este parte metalică a USB-ului. Haideți să măsurăm, dăm pe continuitate. Să vedem cum măsurăm. Deci plus conductorul roșu. Trebuie să avem continuitate aici. Exact. Firul alb. Următorul data minus. Aici trebuie să avem continuitate. Exact. Verde în zona asta. Al treilea data plus. Hai mă, s-a auzit ceva, dar nu fac contact bine. Exact. Următorul, firul negru, margine de tot, în partea stângă, a trebuit să avem continuitate. Și ating foarte bine. Hai să ating pe partea asta, lanta. Deci avem contact întrerupt pe firul negru. Și următorul de aici ar trebui să fie ultimul fir negru, ar trebui să fie carcasa. Partea metalică. Da. Deci avem întrerupt un conductor, un traseu. Eu voi folosi acest cablu, partea de început. Inițial m-am gândit să pun acest conector de panou USB-C în zona aceasta, aici. Însă mă încurc acest conector alb. Așa că am căutat o altă alternativă. O să înlătur acest USB-A, o să-l dezlipesc, iar în zona aceasta vom pune conectorul USB-C de panou. Doar trebuie să dau două găuri, voi prinde. Hai să scoatem PCB-ul de aici. O să punem puțin fluidor proaspăt. Hai mă. Și pe partea cealaltă.
voi folosi stația de dezlipit cu aer cald la 330 de grade Celsius și suflanta la 5 din 8. Sper să fie suficient. Să sufle la 4 din 8. Perfect. Să curățăm nițel zonele respective, nu ca să lipesc alt conector, dar așa îmi place mie să las curat în zona respectivă. Parcă așa e frumos. Gata. Să văd că... s-a îndoit puțin. A fost strâns. Băi, și mă așteptam să fac așa. Da, în fine, lasă. Da, e ok, merge. O să curăț puțin cu alcool izopropilic. Ca să fie curat în zona respectivă. Dar l-am strâmbat nițel. Aia, un pic. Mă așteptam, trebuia să-mi fi dat seama. E în regulă. Va fi pus în zona asta, numai că o să trebuiască nițel, nu cred că ar fi problemă, să decupezi din acest cablaj, ca să poată să încapă până jos. Da, vedeți că nu se duce până mai jos, să fie frumos în drept, ca să scoatem cablajul și aș vrea să fie ceva de genul, cât de cât în drept, o să încerc eu să fie în regulă, o să... Trebuiască să decupezi și acele clipsuri, să tai acele clipsuri, că nu-i nevoie de toate, oricum se prinde într-un șurub în zona respectivă, da, merge. Zona asta și zona asta. Nu trebuie chiar mult. Hai să decupăm. Acum e bine, trebuie să decupez acele clipsuri. Da? Acum e altceva. E bine. Am pus pe partea asta doar ca să notez unde stăteau găurile. Am notat unde stăteau găurile. În schimb, trebuie să știu cât de mari trebuie să fie acele găuri. Voi folosi două șuruburi. Din păcate nu am piulițe, doar șuruburi. Trebuia să fi știut și să fi cumpărat un set și cu piulițe. Da. O să pun de 2,5 pentru că vreau să-și facă filet în zona de prindere, în acel PCB unde este prins conectorul USB-C, deoarece M2 intră direct și nu am piulițe. Așa că o să pun de 2,5 și așa o să-și facă filet în acel cablaj, în acea gaură. Dar trebuie să știu burghiul de cât. Aici are cu totul cu filet, da, aproape de 2,5. Singurul burghiu mai aproape îl am pe acesta. De 2,3. Da. Deci voi folosi două șuruburi de aici. M2,5. Să pun un burghiu mai mic. Să știu sigur că nu nimeresc în altă parte gaura. Schimbare de plan. O să fac altfel. A,
O să tai acest cablu din zona asta, că nu trebuie atât de lung. Așa. Scoatem izolația asta, dacă putem. Gata. Să cositorim. Așa. Cam lung, să tai mai scurt. Cam gros capătul, dar merge. Lasă. Data minus. Aici. Data plus. Excelent. Și GND-ul. În zona asta. O să punem niște Captain Tape, deși se poate și scoși normal, doar ca să izoleze. Și pe deasupra. Gata. Iar acum ar trebui să intre perfect. Cred că trebuie tăiate un pic mai lung, dar merge. Nu e rău, iese bine. Nu a ieșit exact cum aș fi vrut, dar să vă arăt mai aproape integratul acela. Da, o să pun la microscop, că din păcate nu văd denumirea cum trebuie. Între timp am reușit să citesc denumirea acestui integrat cu microscopul. Se numește AU6350, producătorul fiind Alcor Micro. Am găsit și datasheet-ul acestuia. Din câte se vede, scrie că e un controller pentru card reader la viteză USB 2.0. Chiar există în PDF și ce semnifică cei 48 de pini. Mai departe, avem diagrama bloc, mai pe scurt, însă nu există o schemă mai clară a integratului, o schemă echivalentă. Acum putem pune capacul. Gata, că nu arată chiar rău. Vedem dacă se introduce USB-C-ul. Da, e bine. Să punem șurubul. Iar acum spre final să începem și testul acestui card reader. Introducem cablul USB-C. Am pregătit în partea dreaptă două stick-uri de genul acesta, Memory Stick Pro, un card SD și unul micro SD. Începem cu un stick la SanDisk, introducem în zona asta. L-a detectat pe ecran. Am pregătit câteva fișiere video pentru a copia. Hai să vedem. Da, se copiază cu aproximativ 22 de megabytes pe secundă. Îmi pare rău că se mișcă un pic camera, nu știam cum să așez astfel încât să introduc cablul USB în calculator. Și a trebuit să improvizez nițel zona de filmare. E în regulă. Hai să dăm cancel. O să scoatem de aici, introducem în USB-ul de zona asta. O să încercăm să copiem și aici. Da, se menține o viteză de 22 de megabytes pe secundă. Puțin mai jos față de USB 2.0, dar e în regulă. Trebuie să ținem cont totuși că este un card reader destul de vechi. Îl scoatem. Introducem un card SD în zona asta. A trebuit să recunoască. Gata.
ciudat. În fin. Hai să copiem pe el. Da, începe să crească viteza. Cam cu 10 aici. E limitată viteza, am observat, dar și înainte era la fel, la cam 10 MB pe secundă. Nu are treabă faptul că am făcut această modificare, era la fel. Este în regulă. E stabilă viteza de copiere la 10 MB. O să testăm și cardul microSD în zona asta. L-a recunoscut. Copiem un fișier video. Hai mă. Aproape de 10 MB pe secundă. Cam asta ar fi limita prin acest card reader pe partea microSD. Însă am observat un lucru și nu știu dacă cumva este de la memoria mea, memory stick-ul acesta, sau e de la card reader-ul meu. Introduc, da, îl recunoaște. Din câte știu, îl recunoaște, da. Doar că în momentul când copiez de pe el fișierul respectiv, parcă nu-l copiază până la capăt. Dă eroare. Nu înțeleg de ce. În fine. Dar asta se întâmplă numai la memorie de genul acesta. În sfârșit, am terminat de modificat acest card reader de la Transcend. Modificarea nu a ieșit exact cum aș fi vrut eu, dar decât să arunc acest card reader, l-am salvat. Hai că nu arată rău, eu zic că e bine. Se putea mai bine, dar cam atât s-a putut. Funcționează, ați văzut că decât pe memory stick-ul acela mai lung, cam face probleme. Restul e în regulă. Am înlăturat acest cablu USB-A de pe partea de conexiune cu PC-ul sau laptop-ul. Și cam mai se termină acest clip. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!